și rană, floarea tai de mană, ia și de noroc. Doamne, cum încape viața noastră toată, între două stifte mici de busuioc. Doamne, cum încape viața noastră toată, între două stifte mici de busuioc. Pe Argeș în jos, pe un mal frumos, negru vodănzare, iată că apare, s-aleagă în vale, loc de mănăstire și de pomenire. Loc de mănăstire și de pomenire. Negru vodă mă numesc, caut și nu găsesc. Loc de mănăstire și de pomenire. Visor de plai. Se aude un câine, e un ciobănaș, din pâine doinaș, poate că el știe locul unde mănăstirea să fie. Mâinul ciobănaș, din pâine doinaș, pe Argeș în sus, cu turma te-i duci, pe Argeș în jos, cu turma ai fost. Nu cumva ai văzut pe unde e trecut, un zid părăsit și neisprăvit, la loc de privit, la verde alunit. Da, Doamne, am văzut un zid părăsit și neisprăvit. Unii cum îl văd, la el se refer, și latra fustiu, și latra morțiu. Spre zid s-apucă, locul să-l vede. Mă tem de oițe, scumpe miorițe, cu lâne plăvițe, că le pierde eu pentru zidul părăsit și neisprăvit. Ihați, stungăraș, mândru plăcăvaș, pui de românaș. Dacă îți pierde una, eu îți dau două. Dacă îți pierd două, eu îți dau un loc nou. Atunci să merg. Iată zidul. Iată zidul meu. Aici aleg eu, loc de mănăstire și de pomenire. Deci, să caut meșteri mari, calfe și zidari. Să-i pun să zidească, lucrul să-l pornească. Aici să-mi ridice, aici să-mi dureze. Mănăstire înaltă, cum n-a mai fost altă. Iată, se cobor la vale, 9 meșteri mari, calfe și zidari, și manuale 10 care și întrege. Bună meșteri mari, calfe și zidari, curând veseliți, lucruri de-l porniți. Aici să-mi durați, aici să-mi ridicați. Mănăstire înaltă, cum n-a mai fost altă. Că voi da avere, voi face boieri, iar de nu apoi, voi zidi pe voi. Voi zidi de vii, chiar în temerii. Să trăiesc, măria ta! Deci, voi meșteri mari, calfe și zidari, sforile întindeți, locul măsurați și mereu rugați. Nu ne-o aduce, Doamne, că e mai frumoasă decât a tâlharilor de lângă mine. Ea e lumina pentru totdeauna. Ea poteca să nu o mai găsească. Lucrați cu îndrăzneală, de vreți bogății mari și aveți să aveți. Soarele va sfinți și cu toții vă veți odihni. Dar orice lucra, noaptea se surpa. A doua zi iar, A treia zi iar. a patra zi iar, lucrau în zadar. Iată că s-a luminat, lucru de continuat. Dar ce s-a întâmplat?
zidul de s-a surbat. Nouă meșteri mari, calpe și zidari. Știți ce-am visat? De când m-am culcat? Dacă ne pune om ști. O șoaptă de sus, a Eve mi-a spus, că orice-am lucrat, noaptea s-a surpat. Până am hotărât, în zi de-a zidi, cea din-tâi soțioară, cea din-tâi surioară, care s-a iubit mâine în zor de zi, aducând bucate la soț și la frate. Deci, dacă voiți ca să isprăviți Sfânta Mărăstire pentru pomenire, noi haideți să jurăm și să ne apucăm taina să o păstrăm. Noi ne apucăm cu toții să jurăm și să ne legăm taina să o păstrăm. Jurăm, jurăm, jurăm! Nu ne-o aduce, Doamne, că e mai frumoasă decât a tâlharilor de lângă mine. Ea e lumina pentru totdeauna. Ea poteca să nu o mai găsească. Doamne, soția mea e plecată, scoate în cale șerpii pădurii, să se sperie de târătoarele galbene și să se întoarcă acasă. Doamne, umple-o cu megarea, fără să se facă mare, să nu poată sora să treacă. Una-i pe drum, care va fi? În mintea mea. Poate mai multe sunt pe drum. Dacă sosesc două odată, pe care alegem? Vedeți într-adevăr că și Manole așteaptă ca noi unde a fost toată noaptea de nu l-ați trezit. Facea purisită. Oricare va fi, soție iubite, soră curată, fiică luminată, care dintre voi se va atinge de ea? Eu nu. Nici eu. Nici eu. Atunci care? Nici eu. Dar voi acum așa vorbiți. Dar când descunță și nevătămată, jertfa noastră va părea, atunci toți vă țăriți dintr-o dată. Dar a cui va fi? A lui Manole, nu. A unuia dintre noi. Atunci să-l strigăm pe Manole. Manole! M-ați strigat? V-am auzit certându-vă. Sau mi s-a părut. Nu vreau să mă socotești rău și bănuitor mieștere. Ei, de câte ori apar tu, fac nu știu cum, dar tot eu deschid gura pentru nemulțumirile lor. Dacă ar fi mai îndrăzneți, ar spune fiecare ce gândește. Manole, de cât te muncești cu gândul jertfei? Nu voi tăinui, că jurământul l-am tăgăduit îndelung, cu mult înainte de a gâncere. Zidari, nu-i așa? Eu ce vă spuneam? Gura păcătosului adevăr vorbește. Asemenea hotărâre necesită chibzuială. Mă puteți învinui de îngrijorare, dar nu mă puteți bănui de viclenie. Soția ta știe că nu trebuie să vie. Unde ți femeia cu cârpa galbenă și cu picioarele subțiri? A încetat dintr-o dată să vină să-și mai vadă zidarul de biserici? Nu te-am crede. Stă prin dvor și așteaptă nevinovată trecerea furtunii de aici. Jurământul e desfăcut. În noi a fost adevăr, în tine minciună. Ce vreți, să strig tare? Doamne, adu! Dacă ai striga-o tu, tot nu te-am crede. Jurământul tău a fost o minciună. Cuvântul dat e fără preț și fără urmări în cursa ucigașă. Ne-ai ispitit să facem moarte pentru zidurile tale. Zidar, el a știut înainte. Cum crezi, așa se întâmplă. Cum ne-ai înșelat, așa să fii înșelat. În sfârșit, putem pleca. Zidar, stați, uitați-vă, în depărtare se vede o probată galbenă. Vine o femeie. Eu, mieștere, suflă, Doamne, un vânt, suflă pe pământ, brazii să despoaie, paltii să îndoaie, munții să răstoarne, mândra să-mi întoarne, să-mi o toarne în cale, s-o ducă de vale. Stai, mândruța mea! Domnul se îndură, ruga-i ascultă, dar cât cădea, mândra nu oprea. Și ea tot venea și se apropia.
pe lume, o ploaie cu spume, să facă păroaie, să curgă și roaie, apele să crească, mândra să-mi oprească, să oprească cale, să o ducă de vale. Fecioara lui, floarea câmpului, ea s-apropia și ea ducea prânz de mâncătură, vin de băutură. Bună dimineața, voinicilor! Dar ce s-a întâmplat de nu răspundeți? V-am adus vin să vă lumineze pe dinăuntru și pâine albă v-am adus. Luați! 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 Dar ce s-a întâmplat de nu răspundeți? Deci tot e adevărat? Meștere, tu vrei să jertfești un om pentru ziduri? Nu, nu am să las. Omului o lumânare restins cu 2 degete nu ia în avans curcat al gurii. Nu, Ana, nu se poate. Cine te-a chemat? Nimeni nu m-a chemat. Pleacă, pleacă. Înlături tâlharilor. Un jurământ am făcut între noi. Ana, rămâne. Sigur că rămân. De ce am venit? Ca să stau. Doar că astăzi mă priviți atât de ciudat. Parcă Dumnezeu și-a întors spatele către noi și nu mai știu unde și încotro să apucăm. E o întrebare și o spaimă. Sau să rășnuiți gândul morții. Mi se întâmplarea de zi. Cine e? Ați legat pe cineva și îl țineți în pivniță? Cine e? Lăsați-mă, lăsați-mă să-i deschid. Ana, nu e nimeni aici. Tu dă-i mâinile tale. Nu mai vine să scapi un om de la moarte. Astfel se dovedește că sufletul tău este cel mai curat. Un altar viu, între blestemul ce ne-a prigonit și jurământul pe care l-am învins. Deci, meștere, totul a fost o glumă, blestemul a fost biruit? Noi vrem să facem un joc pe care îl vom face cu tine. Cu mine? Nu înțeleg. Cu mine? Ții minte când eram copii și ne jucam în neștire? Tot așa ne vom juca și acum, de-a moartea. De-a moartea? Va trebui tot timpul să zâmbești. Și chiar de zidul va fi rece, să continui să zâmbești. Ca să-ți pară într-adevăr că moartea e un joc. Meștere, tu ai să-ți culci capul pe treptele bisericii și poate o să o iubești mai mult decât pe mine, dar nu are a face. Mă voi juca cu voi cum poftiți. Ce trebuie să fac? Să închid ochii, să râd, să mă rog. Știi, când frații mei glumesc cu mine, nu prea înțeleg. Poate că sunt puțin mai prostuță, dar lasă. Va dura mult jocul. Un ceas, 2 sau poate mai mult. Doar atât? Descarcă de și treci aici. Aici? Descalță-te pentru a intra în zid de scurt. Zidit! Zidare, zidit mai repede! Manole! Manole! Merge! Manole! Nu mă Manole! Manole! Meștere Manole! Ajungă-ți de șagă, că nu-i bună, dragă! Voi ziceți în jurul meu, dar aici, în zid, sunt eu! Hai, Manole, pune zid să nu-l pot să mai deschid! Hai, îmbracă-mă în zid, zid greu! Turna-mi soarbe capul ea, în altar e fruntea mea, ochii în pereți vor sta spre cer! Voi lucra și mă e greu, de nemuri să mă închid. Manole! Manole! Meștere Manole! De Dumnezeu mă strige! Copilașul trăiește! Copilașul meu! Cine l-a luptat? Mișcați-vă mai repede! Cine l-a luptat? Zânele lor vedea și lor alăpta. Și l-a legănat! Vântul a sufla și la legăna. Dulce legănare, tu s-a face mare. Tu s-a face mare. Să te întinzi când vei pleca! Să nu uiți cumva!
Doare lumina, sunetul doare, lumea doare. Nu e cineva să lovească trupul pentru a simți cel puțin o clipă durerea din zi. Suntem atât de aproape unul de altul, dar totuși atât de departe. Eu, când văd că ea nu vine, prind să mă zidesc pe mine. Iar cerul țipă între pupuri. Mano!